Spunea fratele Elia că nu știu dacă sunt cântăreți. Dar știți ce vreau să vă spun? Căci oricât de bine am cântat din punct de vedere al calității notelor, al calității sunetului, să știți că nu asta impresionează cerul. Că oricât de bine ar fi și orice lucru pe pământ, cât de bine ar fi făcut aici pe pământ, este imperfect față de ceea ce este în cer. Acolo este perfect. Dar totuși ceva impresionează cerul. Și anume bucuria în cântare. Impresionează cerul și anume credinciosul când se bucură în cântare. Când cântarea o cântă din toată inima, fără să vadă, doar să audă și să se încreadă în ceea ce audă. Și credința asta să ducă într-o stare în care să cânte înaintea lui Dumnezeu și să se închine înaintea lui Dumnezeu prin cântare din toată inima. Asta impresionează cerul. Și Domnul să ne ajute să impresionăm în felul acesta. Amin? Să vorbim despre îngrijorări și Dumnezeu este Cel ce ne cheamă să aruncăm asupra Lui. Îi mulțumim Domnului căci are o promisiune în dreptul nostru și cu privire la lucrul acesta. Nu ne-a lăsat a nimănui în problema aceasta, ci El spune, dacă ai îngrijorare, ce să faci? Aruncă asupra mea, încrezându-te și știind că Eu, Dumnezeu din cer, este Cel ce se va îngriji de ea. De aceea, Domnul să ne ajute, dacă în prezent sunt îngrijorări, în următorul act sau în următorul moment să fie acesta. Să arunci asupra lui îngrijorarea. Bazându-te că este un Dumnezeu care ce promite, ce face. Împlinește. Cântarea vorbește despre îngrijorare și ne îndeamnă să facem lucrurile pe care știm din Biblie că trebuie să le facem și Biblia este Cuvântul lui Dumnezeu. Este însuși Dumnezeu, este Domnul nostru Iisus Hristos care ne cheamă să-L apucăm de mână. Și Domnul să ne mărească credința. El este Cel ce a făcut una dintre marile promisiuni, este Eu voi fi cu voi până la sfârșitul veacului. Când te întreabă cineva ce faci cum ești, adu-ți aminte de această promisiune, că El este cu tine. Și ți-a făcut această promisiune. Și în credință, să ai o atitudine potrivită cu voia lui Dumnezeu. Adică să poți să spui slavă Domnului. Știu că Dumnezeu este cu mine. Să nu fii unul care să te șcapi, să nu fii unul care să cârtești, să nu fii unul care să te îngrozești, să te îngrijorezi. Căci Dumnezeu a spus că este cu tine. Dumnezeu privește spre tine. Privește spre noi. Oare cum s-a simțit Dumnezeu în momentul în care spune, ne-a spus unul fiecare dintre noi, Eu voi fi cu voi până la sfârșitul veacului. Te întreabă cineva, cum ești? Ce faci, frate? Tu să nu poți să răspunzi în voia lui Dumnezeu. De aceea Dumnezeu să-ți mărească credința. Să răspunde în voia lui Dumnezeu. Dacă ești cuprins de îngrijorare, inima ți-e plină de întristare, amare lacrima, e grea povara ta, pe drumul plângi mereu, te știe Dumnezeu. Nu e nimeni ca să-ți ia din pielea ta, doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus. Nu-i nimeni ca să-ți ia din pielea ta, doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus. Dacă ești uitat în această lume, de durerea ta nu mai cui spune, un har nemărginit e Domnul meu iubit și crede că Dumnezeu te iartă Dumnezeu. Tu cheamă-L pe Iisus și îți va fi
Doar Iisus, Tu cheamă-L pe Iisus și îți fac mie ajut. Doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus. Vino acum cu viața ta mare, vino la Iisus toată povară, un har nemărginit, e Domnul meu iubit, și crede, te iartă, povara-ți va lua. Iisus te va ierta, doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus. Povara-ți va lua, Iisus te va ierta, doar Iisus, doar Iisus, doar Iisus. Și nu uita, haideți să impresionăm cerul cu ceea ce putem impresiona cerul. Și aceasta este credința noastră în Cuvântul lui Dumnezeu. Amin.